Este sezonul perfect de schi. Dacă ar fi ca oamenii să aibă deja vacanță și să fie acum în stațiunile de munte, de pe Valea Prahovei, de exemplu, ar fi numai bine de ieșit la schi. Acum câteva minute, când ne-am uitat pe imaginile în direct, la Sinaia, la Cota 2000 Ninja, la Zuga Ninge, și veți vedea imediat, iată, cred că acestea sunt imagini de la Bușteni, nu? Azuga, cred că e asta, da, asta este Azuga și uite, se văd câțiva fulgi și colegii vă vor arăta câteva imagini în direct și de la Predeal. Știm că este zăpadă și se poate schia la Poiana Brașov, știm că este zăpadă de un metru la Păltiniș. Elena Matescu este directorul Administrației Naționale de Meteorologie în direct cu noi. Bună seara! Bună seara! Se păstrează stratul ăsta de zăpadă? Se va putea schia și către sfârșitul săptămânii când începe vacanța? Cu siguranță se va putea schia, stratul de zăpadă menținându-se, având în vedere faptul că la munte va mai ninge și în următoarele zile și nu în ultimul rând și vremea deosebit de rece, care cu siguranță va permite menținerea stratului și ca urmare a ninsorilor asociate și cu intensificările de vânt, este posibil să consemnăm chiar viscol, pentru că rafalele vor depăși 80-90 de km pe oră. Vor mai fi două nopți foarte geroase, chiar mai geroase decât valorile înregistrate pe parcursul nopții trecute sau în această dimineață, când am consemnat minus 22 de grade Celsius la vârful Omu, cu minus 10 grade în capitală. Mâine dimineață, în zonele de presionare din estul Transilvaniei, ne așteptăm să înregistrăm valori mai coborâte spre minus 19, minus 20, cu atât mai mult la altitudini mai mari, posibil valorile să fie mai coborâte, și în capitală mâine o dimineață rece, posibil de asemenea valori sub minus 9, minus 10 grade, mai coborâte în zona preorășenească. Și acest lucru se va întâmpla și pe parcursul dimineții de ajuns și chiar în dimineața zilei de Crăciun, chiar dacă vremea se va încălzi apreciabil în toată țara, mai ales în ziua ajunului Crăciunului, se va resimți această încălzire, în special la valorile nocturne, pentru că dacă mâine dimineață, așa cum menționam, valori foarte coborâte, minus 19 grade în estul Transilvaniei, în dimineața ajunului și a zilei de Crăciun o să observăm valori ușor mai ridicate, astfel încât minimele să fie chiar și pozitive, în special în Banat și în sudul Olteniei. De data aceasta, zăpada e acolo unde trebuie. Este la munte și vestea bună pe care ne-o dați este că stratul de zăpadă se va păstra, se va putea schia. Auzeam niște administratori de pârtii de la Sinaia fericiți, spunând că au zăpadă până în mai, vor avea zăpadă până în mai și că va exista un sezon de schi foarte lung. În oraș nu este zăpadă. Din informațiile noastre, din ce am văzut mai devreme, acum o oră și un pic, ningea la Iași. Există acum orașe unde va fi zăpadă? Există acum, da, local în partea de est, chiar și centrul a țării, la altitudini mai joase, strat subțire de zăpadă până la 3, 4 sau 5 cm. Există o probabilitate foarte redusă ca acesta să nu înregistreze grosimi considerabile, pentru că, așa cum menționam, în special la altitudini mai mari de 1600-1700 de metri vor predomina ninsorile. La altitudini mai joase, montane sub 1500 de metri, ploi și lapovite, ceea ce va favoriza și depunerea de polei. Iar în zonele mai joase de relief, în următoarele zile, este posibil să înregistrăm fulguieli sau lapovițe în orele serii. Important este că peste această zăpadă nu va ploua. Ploaia ar strica acum tot calculul. Într-adevăr, la altitudini mari, stratul de zăpadă este unul considerabil. Înregistrăm peste 150 de centimetri la Vâlea Lac, 128 de centimetri la vârful Omu și în restul zonelor montane, așa cum precizați și dumneavoastră, grosim între 18 până la 80 de centimetri, de pildă la Semenic, iar pe Valea Prahovei, de asemenea, valori considerabile peste 50 de centimetri. Și vremea rece din zona montană, cu temperaturi geroase pe parcursul următoarelor două nopți și chiar și
În zilele de Crăciun, în aceste zone, temperaturile rămân în continuare apropiate de 0 grade. Utilajul acesta pe care îl vedeți dând zăpada la o parte a fost filmat, este o filmare făcută de administratorii pârtilor de la Sinaia. Aici se aude încântarea, avem zăpadă, avem zăpadă până în mai. Deci, cei care vor să meargă la munte pentru schi, e perfect. S-a pregătit pentru dumneavoastră o minunată vacanță de iarnă. Vă rog, doamna Mateescu. Într-adevăr, pentru cei care se vor afla de sărbătoarea Crăciunului în aceste zone, cu siguranță se vor putea bucura de practicarea sporturilor de iarnă, indiferent ce tip de sport vorbim. De sanie pentru cei mai mici sau chiar și schiuri, de schiuri pentru adulți și tineri. Nu în ultimul rând, trebuie să luăm în considerare că pe această dată Crăciunul în zonele mai joase de relief, inclusiv în capitală, nu ne vom bucura de sărbătoarea Crăciunului de un strat de zăpadă, să ne aducă aminte de timpurile într-adevăr de dinainte de 90, dacă mă pot exprima așa, cel puțin din statistica meteorologică a ultimului deceniu. În 7 ani din cei 10 ani din intervalul 2011-2020, în perioada sărbătorii Crăciunului și chiar a trecerii dintre ani, am înregistrat valori de temperaturi cu mult mai ridicate decât perioadele specifice, valori de până la 19-20 de grade Celsius. De această dată, 13-14 grade Celsius, ceea ce înseamnă cu 7-8 grade Celsius mai mult decât ar fi normal pentru sfârșitul unei luni decembrie în țara noastră și este posibil, așa cum arată actualizarea estimărilor pentru următoarele 4 săptămâni și care se referă inclusiv și la intervalul 27 decembrie-3 ianuarie, aduce un semnal pentru abateri termice pozitive în aproape toată țara. Mulțumesc mult, Elena Mateescu, directoarea Administrației Naționale de Meteorologie, în direct la Digi24. Ați mai auzit?